Doamne, ce arab miță, dar eu. N-ai ce mânca la casa mea. Vrei să te bușească, că nu e vin omor. Acum te desfac. Credeam că s-a dus cu talanul. Am uitat acasă. Se făcut actul harabnic? Harabnic? Era să-mi ia ciupotele. Abia am scăpat cu și casa de porc. Dar voi ce ați adus? Eu? Nica. Eu? Nici asta. Știu că nu o să mergem cu plugușorul cu mâinile goale. Mergeți și căutați prin cele podă, doar să găsiți ceva obiecte care să aibă de-a face cu curatul. Ei, ia să vedem. Mi-am șerpelit mamei pătrarul cu belciug. I-am luat pe cele de tânjală. Și am găsit o pasă, rog. Cu veșica mea, căutați tribuit ceva. Ia, că face toapa! Hai să pătrăm pe la casele oamenilor. Să plecăm din capul satului de la Popoștovanul, că ți-avem de gând să umblăm tot satul. Priviți curatul? Nașterea cuiva. Hai măi, aho, copii și frați, stați puțin și numărați lângă voi. Dar vreau să apuc camelul și voi ați început să treacă la stamaților și mandale. Că cursul și păcliși mai este Popoștovanul. Hai mă băie, să zicem și noi, cum zic tot lucrare pe la casele care nu primesc. Drepte, podele și bureți pe pereți, repede de curoși, atâta copii bunumoși. Ei, dar acum ce facem? Hai să trăim pe Vasile Anitei. Mergem. Aho, aho, copii și frați, stați puțin și rămânați lângă voi, vă răturați și cuvântul ascultați. Hai mai chiriete, zângănește de cârceie. Nu pot, mi-s mâinile bou. Și tu mai zahărie, de ce nu faci tu cu poasa aceea? Asta e cerul, Martin. Voi pere, nu sta cu bătrânarul sub soare. Nu ești împreună cu mine. Nu pot, mi-au înghețat buze. Că bunul rător mai suntem și noi. Păi și tu, băi, chirice, iar eu îi face ca cu hainele și casa. Aho, aho, copii și frați, stați puțin și rămânați. Bine să mergem la culcare, că suntem repeciți de fric și amesiți de foame. Stați un pic, am o idee, care o să ne plătească pe toți. Să mergem curatul la personajele mele. Care personaj? Capra cu trăiesc, soacra cu trei nurori, bata babe și bata moșneagului. Cine sunt aceștia? Nu-i cunosc. Cu personajele din poveștile pe care le voi scrie că voi crește mare. Măi, Nică, tu ai fierbințeală de la tăta fric. Du-te și te culcă, nu vezi că aiurezi. Ba nu aiurez, când voi crește mare, voi crea un cuvânt extraordinar imaginat cu personajele mele, mai reale decât Popoștovanul și Vasile Anitei. Nu te spăra, bine, dar cărțile nu se scriu de către fiii de negustori, dintr-un oarecare sat moldovenesc. Paharul scrisului, ca orice dar spiritual, când vine la om, nu uita face profesia autorității săi. Mă duc mătușa Smaranda să-i spun că fiul său a nemurit, stă la răscrucea drumului, se visează mare scriitor. Un fiu de negustor trebuie să se gândească la pălmură, sumane, nu la cărți. Auzi tu, nu cumulești imaginar personaje mai reale decât cele din satul nostru? Ușa mami, descuiesc. Dar noi, cumnatelor, nu ne pregătim să primim orătorii? Dacă ne vedem, mă mânca bani și mare ca mână. Eu văd că toate. Nu căutați în holeiește, mă mâncare la cea până nu ți-a dormit cu care vede tot ce face. Alexandra! E din carton. Ochiul pururile deschis al soacrei noastre e din carton de la cutie de biscuit. Așadar, la treabă, fetelor, să facem și noi.
Fata ta nu ascultă, îi leneșă, ușelnică, îi stoi rău. Alungă de acasă, trimite undeva la slujbă, când nu-i chip să mai țăi. Poate să-mi nărăvească și pe fata mea, mititica. Acum mă credeți că nu spun minciuni? Personajele mele vor învăța copiii să citească, să gândească lumea în imagini și să râdă de metehnele ei. Capra cu trei ei, soacra cu trei nurori, fata babei și fata moșteanului vor putea tot globul vorbind în toate limbile lumii. Și Popa Jovanu care a urcat în cu scurtătura? Și el, își cursui și păclisisura toate națiile. Și baba asta care sâtie și își necăjește nurorile va vorbi și în limba franceză, să zicem? Firește, soacrele iau și francezi și ei se vor învăța pe seama uneia din România, pe care nurori le-au învățat în limbe. Prin urmare, eu îți văd drept cu scriitorul care va crea aceste personaje? Da, măi vere. Atunci, măi băieți, să mergem să le urăm pe districtele personaje ale vărului meu mic. Veniți cu ratul? Amăi, aho, copii și frați, stați puțin și luminați la casa capre brăzați și ieși cu ei curați. Aș mai luați voi. Anul ăsta care bine se va ducă, numai bine iete să fie cuvicior, de mama ascultători. Să nu sară până în grindă, la lupuri să nu deschidă, școala să o pregăteze, pe profesor să estimeze, să primească rol de mari, la oameni și la mulți ani. Aș mai luați voi. Dumnezeu să vă dea sănătate la toți. Am să vin numai decât sănătate. Priviți curatul! Muleanul se roiește, plucușorul se pomește și încercă a brăza pe la soacra cu trenului a ora. Aș mai luați voi! Anul ăsta care bine să facă schimbări, vine soacra, limba să-ți puteze, gura să-și o micșoreze, nurorile să se emancipeze, iar cea mică peste ele să vecheze. Aș mai luați voi! Dumnezeu să dea sănătate. Tată, ție îți dau colacul cel mai mare, pentru că tare îmi place cum ai zugrăvit în povestea ta. La mine nu-mi place deloc. Cum a dorit să zică că s-o urme de babă și piciorii mei slab de mine? Dar păi chiar așa este, făcucă, și că va fi un scriitor realist, chiar dacă va scrie povești. Când eu dai un mereste eu cam i-a ieșit realismul pe ochi. Magdala, unde mereste eu? Care-i un cos cu poveștile? Acum și dau mereste eu cam trecător de povești. Cristina, mamă, s-a prevenit că tu ești un scriitor. Ce tu privești cum vrea el. Nu poți să zici să fac cu imaginația scriitorului așa cum țin rorile. Hei, când eu dai un mereste eu cam vă zugrăvit cum vreau eu. Acum ar vrea să te zugrăvească. Cum? Așa cum sunt, bună la inimă, darnică și blândă cu nurorile. Ei, când ți-o da și ți-o gândești eu ca, n-ai să mai vorbești cu o proprietare. Ia te uite la dânsa. Scriitor genial, realist, complexitatea vieții. Eu credeam că speciorul meu s-a însurat cu o femeie supusă și roace, când colo el mi-a adus un critic literar în casă. Eu cred că nu mă merește, eu te poate îndrepta. Mamă, soacră, ce să faci? La literatură nu e scrivat așa de bine, până și nurorile pot case, pot face un comentariu literar la opera vecheală. Dacă intră în casă unde s-a de camine, să uite tot ce învăță la școală și să ține minte doar ce le spun eu. Ai dreaptă? Alungă vagabondul ăsta din casa mea, n-am nevoie de veitori. Știi ce, mamă, soacră? Anul nu e un datonat și noi trebuie să ne bucurăm de el. Și apoi, nu vreau să pierd ocazia de a fi grăită de însuși o întreagă. Unui personaj literar îi se întâmplă doar o dată în viață să fie grăit de însuși autorul său. Așa că, dragi grăitori, ca să nu vă picior de-al vostru pe aici, pe dau drumul din lanțului Zurdan și le ascult asupra voastră.
când ne-a văzut, a dat din coac. Am să-l pierd băne și pe Durcan cum Meleșteu și apoi să vezi cum o să-l conducăți. Vacanța matalișa noastră și avem și noi un cuvânt de spus aici. Va să plece! Mă, nu, că nu uita finalul poveștii noastre. Care poveste? Soacra cu 3 norori, unde Măta ești un personaj literar. Eu, personaj literar? Da, mămucă. Totul ești întreagă minte, eu sunt o babă din familie 6 din Cumulești. Ai fost, mamă sacră, dar nică ți-a descris nărat într-o poveste. Și acum cu 3 lumea în calitate de personaj literar. Și tot se amuză pe seama. Se vede de la o portă că pe nora asta n-am ales de eu. Mai bine este numai părțile decât vorba. N-am să las ca mucostul acesta să mă facă deț în fața întregilor. Ieși din casa mea, realiste și ce-am dreaptă încești. Și să nu îmi să scrii povesti despre mine, că Meleșteu ăsta știe de tine. Mamucă, îți spun pentru ultima dată, nu uita finalul poveștii noastre. Care final? Dacă l-ai uitat, ți-l amintim noi cu plăcere. Haideți cum natelor, că mamucă e dor de o mică scărmăneală. Nu mai putem trăi în casa asta dacă nu scăpăm de cârca de babă. Să faceți cum vă învăța eu și habar să n-aveți. Ia să dăm un buzna în casă la babă și tu să o iei de câinipa dracului și să o trântești de peretele cel despre răsărit cât îi putea. Așa să faci și tu cu capul babei de peretele cel de-spre apus. Și apoi ce mai faci eu veți vedea voi. Voi trânti-o în mijlocul casei și voi frământa-o cu picioarele și voi ghigosi-o și voi scoate limba afară și voi străpunge-o cu nante cu sus saciu. Și voi presura-o cu sare și piper de s-a umflat ca o pute. Ție dor de finalul acesta, mamă soacră? Nu, nu mi dor deloc. Atunci ascunde Meleșteul, că ori arunci în el cu Meleșteul, ori nu, soacră cu 3 norori va fi una dintre cele mai populare povești și va colinda din casă în casă și din veac în veac cât vor exista părinți și copii pe lume. Uitați-vă la prichindelul acesta. Acum e scripulit de frig și are chiar un muc sub nas. Are piept, îi bate o inimă în care încarcă tot Cumulești cu tradițiile și năravurile sale. Iar ție, mamă, soacră, ți-o mai spune ceva. Nu se cuvine ca un personaj literar să se îndrăjească cu Meleșteul la autorul său. Dacă te-a descris așa, asta e problema tale, nu a lui Creangă. Dar ce problemă am eu? Dacă rozi în urori cu roade care în lemn, înseamnă că ai probleme psihice. Îți recomand să te duci la un psiholog. Tu te încolo cu pisălogul tău, mai bine mai tare cu de somn. Apoi Eliza Ioană, te hăit, am hăit, dar adică v-am murgit și prin cerul ce trospește, mergem la alți eroi din poveste. Rămâne sănătoase, cinstite personaje. Să ne auzim de bine. Priviți curatul! Aho, babă și moștean, v-am venit și noi în prag, fetele să vă hăim, un an nou să vă venim. Anul ăsta care vine să vă aducă schimbări bine, soarta babei cea frumoasă, să prime minte acasă, să-și toarcă frusele proprii, să nu le furi din ciur surorii, cătelușa să o leprească, părul de omic să-l frijească, mântâna să o frumuiască, cuptorul să-l primească, iar când la Sfânta Duminică va fi să slujească, copiii să nu-i opărească, gatele să nu le străiască și slada cea mai mare să răspânde în zicare. Doar așa de bata urmă să facă împreună cu baba cearea. Iar fata cea răupace să-ți găsească o nopți divaci, să-i facă casă frumoasă, să țină ca pe o greață. Aș mai vrea voi! Că bine mai zis, măinică. Ce mai face Martea, Smaranda? Bine, moșilor, când îl văd la școală, mama învață cu mine și se bucură grozav că vede că mă trag la carte. Vrednică femeie. Tu, Nică, ești semenei și bunicului tău, David Creangă. Nu zadavă să le duci numele în lumea literaturii. A avut noroc Ștefan Ciubotariu, dar e... Apoi, moșilor, ne cam ducem, îi târziu și vreau să fie tosată. Și Cumuleștiul tău e mare, a fost, că la moș eu în noapte, n-am pățit tu Daniela pe pelac? Încă nu, dar ne duce numai decât. Și am tot bun să rapal cu un știepii, de la Măsânzeana. Și pe la ei, Cumuleștiul meu de la capă și nu ne opri până nu ajunge la celălalt. Bravo, măinică! Sănătate! Vă dau să cu mâna moșile, sănătate poate frumoasă și harnică. Care bună, Nică? Băiețelul ăsta mic și vână de fric va amesteci și familia mea într-o poveste. Nu e ușor să slăurești un Cumulești al tău și să-l dăruiești oameni în forma unor personaje literare. Așa sporește frumusețea lui.